Ieși direct. Vă rog frumos să fiți atenți cum se montează o ușă. La cum stoi și deci. Vie, râde pula. E gata, mă! Ce râde, mă, bombalău, să mă aspulat. Ce să vezi, mă? Nu, spune să Hai scuzați, bă, prost de la. Hai să spun să ai grijă cu lucruri. Prostală, de ce? Dă-i. Ai grijă să te curentezi, bă. Ai grijă să te curentezi că un cablu de la e dezolat. Bun. O să am 5 minute pula ăsta. Super! Ce pula cu meu. Ai grijă la cablu. Nu mai e filmatorul. Prostală e, nu? N-ai ceva ce înțeleg mie. Da, uite, nu o să-l cauți. Nu. Ha? Asta e cu la bucuțe. Știu ce înțeleg mie. Știu eu ce-ți trebuie. Ce-au făcut, cum ai e mult. Am 5.30. Ce faci cu bocicuța aia? De la mine. Băi, nu mai mă încurca. Bun. Ai grijă la cablu. Dă-i. Ai grijă la cablu. Prostat, chiar. Dacă nu chemezi.